Ciuboțica cucului, denumită și Primula veris, este o plantă răspândită în zonele de deal și munte. Florile, de culoare galbenă, sunt grupate mai multe pe o tulpină. La bază se află un mănunchi de frunze ovale, alungite. De la ciuboțica cucului se pot folosi în scop terapeutic florile, frunzele și rădăcina. Se pun la uscat, ferite de soare și se păstrează în ambalaje de hârtie. Compoziție. În frunze s-au găsit o cantitate mare de vitamina C. Are o acțiune antiseptică, emoliantă, fluidificant al secrețiilor bronșice, calmantă, sedativă, cicatrizantă, sudorifică. Administrare. Infuzia se prepară cu o lingură cu vârf de plantă la o cană de apă clocotită. Se lasă la infuzat 1-2 minute, apoi se consumă 1 litru de ceai pe zi. Este recomandat în caz de bronșite, pneumonie, astm bronșic, tuse, gripă, disfuncții gastrointestinale, cefalee, migrene, nevralgii, tulburări nervoase, insomnie, boli cardiace, previn formarea calculilor vezicali. În uz extern se folosește pentru echimoze, contuzii și ulcerații ale pielii. Până data viitoare, vă doresc multă sănătate. Pe curând, dragi prieteni!